Așteaptă. Așteaptă, Jolie. Stai acolo. Stai acolo. Stai. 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 Bravo, Jolie! Așa fată deșteaptă! Ce? Stricat? Bravo! Bravo! Bine! Bravo, Jolie! Hai! Și? Și frumos? Și frumos? Așa! Bravo, Jolie! Și frumos? Bravo, puiul! Stânga? Dreapta? Bravo! Bravo, fată deșteaptă! Stai așa! Ia! Jolie? Hop! Mergi! Hop! Hop! Bravo! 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 Hai, nu mai la dreapta! Așa! Așa! Bravo, fată! Bravo! Pirueta? Da? Bravo! Ce? Jolie? Ia atent! Așa! Bravo! Așteaptă! Stai, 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 stai! Așa, așa! Hai să dansăm! Hai să dansăm! Bravo! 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 Dans? Samba, fata! Samba! Așa, papușă! Hai! Hai! Hai să mergem de mână! Așa, fetiță, așa! Bravo! Hai! Hai să mergem de mână ca la școală! Hai! Așa, fetiță! Bravo! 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 Hai! Bravo! Hai să numărăm. Șezi aici frumos. 3. Bravo. Șezi. 4. Bravo. 5. Jolie. Ia. Hai că-ți dau ceva bun. Ia. Șezi. 5. Bravo. Dar n-ai stat în șez. Nu, nu. Stai în șez. De ce lați aiurea? Jolie? Nu mai lătra aiurea. Hai. Ia șez. Șez. Mai. Șez. Așa, fata. Bravo. Ia zi, Jolie. Stai. Stai să zic eu mai întâi. Ia. Stai să te întreb eu și după aia îmi spui tu. Ia zi. 6.